Hei bucătari, dacă bucătăria ta tânjește după ceva nou, te așteaptă o adevărată delicatesă. Hai să ne aventurăm în lumea ardeilor neumpleți, în stil românesc. Mai întâi ia niște ardei grași proaspeți, ceapă și usturoi. Toacă-le mărunt. Într-o tigaie încinsă, pune puțin ulei de măsline și adaugă legumele. Călește-le până se înmoaie și devin parfumate. Acum e timpul pentru vedeta noastră, carnea de porc tocată. Adaugă-o în tigaie și lasă-o să se rumenească. Condimentează cu sare, piper și un strop de boia pentru acea notă autentic românească. Amestecă acum niște orez fier. Acesta îi va da preparatului o senzație reconfortantă și consistentă. Lasă totul să fiarbă la foc mic, permițând aromelor să se combine într-o armonie delicioasă. La final, presară pătrunjel proaspăt pentru un plus de culoare și prospețime. Gata! Ai obținut ardei neumpleți, o încântare românească în mai puțin de 10 minute. Perfect pentru o masă confortabilă acasă. Poftă bună la aventura ta culinară! Pe curând și spor la gătit!